Dragilor, azi vă propun o mâncărică delicioasă care se pregătește într-un mod foarte ușor și este ideală atât pentru prânz cât și pentru cină. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de jumătate de piept de pui sau aproximativ 300 de grame, din care vom scoate aproximativ 3 fileuri mai groase. Din fiecare fileu scoatem fâșii lungi, iar apoi le vom toca în cubulețe, exact așa cum puteți vedea și pe imagine. După ce am terminat de tocat pieptul de pui, punem o tigaie la foc, în care vom adăuga 2-3 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă foarte bine, iar apoi adăugăm pieptul de pui. Îl vom găti aproximativ 7-8 minute la foc moderat, din când în când mai amestecăm în el pentru a se găti pe toate părțile. La final trebuie să prindă o culoare ușor albicioasă. Iar cât timp se gătește pieptul de pui, ne ocupăm și de legume. Avem nevoie de un morcov, jumătate de ardei gras roșu, 2 căței de usturoi și jumătate de ceapă. Tocăm morcovul în cubulețe. Ardeiul gras îl tăiem prima dată în fâșii, iar apoi în cubulețe, la fel ca și morcovul. Tocăm de asemenea mărunt și usturoiul, iar la final tocăm și ceapa tot așa mărunt. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. După aproximativ 7 minute, când pieptul de pui este aproape gata, putem să adăugăm și legumele și le vom căli împreună cu acesta timp de aproximativ 5 minute. Peste ele adăugăm și un praf de sare, iar la nevoie, dacă vedeți că uleiul din tigaie a scăzut pentru că pieptul de pui l-a absorbit aproape pe tot, puteți să mai adăugați încă o lingură. Cât timp se gătesc legumele împreună cu pieptul de pui, ne ocupăm să tăiem aproximativ 50 de grame de cașcaval, tot așa în cubulețe. La final, când legumele s-au călit și pieptul de pui este și el gata, putem să adăugăm piper măcinat după gust și de asemenea, dacă vă place, puteți să puneți și puțin oregano. Oprim focul și vom transfera legumele împreună cu pieptul de pui într-un castron pentru a se răci mai repede. Într-un alt bol adăugăm 3 ouă, peste care punem și un praf de sare, puțin piper măcinat și le vom bate doar atât cât să le omogenizăm. Apoi, peste ouăle bătute, adăugăm un pahar de iaurt din acesta de 125 de grame. Eu am folosit iaurt grecesc pentru că este foarte gustos și este și mai cremos. Mai batem încă puțin pentru a încorpora iaurtul cu ouăle. Adăugăm și puțin pătrunjel verde tocat mărunt. Îl încorporăm și pe acesta și deocamdată dăm această compoziție deoparte și în continuare ne vom ocupa de recipientul pe care îl vom folosi să introducem mâncarea la cuptor. Eu am folosit o tigaie căreia i-am dat deoparte coada, am uns-o la interior cu puțin ulei, atât la bază cât și pe pereții acesteia. Apoi pe fundul tigăii adăugăm o lipie întreagă, iar pe pereții acesteia vom pune jumătăți de lipii, pe care bineînțeles le vom tăia cu ajutorul unui cuțit sau cu o farfecă. Eu în total am folosit 3 lipii. Acum peste compoziția cu ouă și iaurt adăugăm legumele călite împreună cu pieptul de pui și vom amesteca cât să formăm o compoziție omogenă. Turnăm totul în interiorul recipientului sau tigăii în care am așezat lipiile înainte. Întindem bine compoziția cu ajutorul unei linguri pe toată suprafața. Pe deasupra ei vom adăuga și cubulețele de cașcaval pe care le-am tocat înainte, iar apoi opțional putem să adăugăm și puțin cașcaval ras pentru a se gratina foarte frumos la suprafață. Eu am folosit un mix din 4 varietăți de cașcaval. Apoi punem mâncarea noastră la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos pentru 30 de minute sau până când este închegată și rumenă la suprafață. După ce am scos-o de la cuptor, o lăsăm să se răcească aproximativ 5 minute înainte de a o porționa. Apoi o putem tăia în porții egale. Eu am tăiat-o în 4 bucăți, voi puteți să o tăiați și în bucăți mai mici dacă doriți și o putem servi. Așa arată și la interior, are o aromă extraordinar de plăcută, consistența este ușor cremoasă și are un gust incredibil. Încercați și voi rețeta pentru că cu siguranță vă va încânta. Și după cum ați văzut, este foarte ușor de pregătit. Este ideală atât pentru prânz cât și pentru cină. Ei, dragilor, sper că v-a plăcut rețeta. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!